este că inclusiv muzica modernă, concretă, actuală, foșnetul unui foi de hârtie, da? Poate fi prezentată cât se poate de atractiv pentru un ascultător. Exact. Sunt convinsă că se poate face acest lucru, după cum sunt convinsă, este o mare obsesie, nu? Nu, mică, dar obsesie este muzica românească. Am această dorință de a readuce în prim plan și, mă rog, cel puțin în luata de muzică de 11 ani de când fac această emisiune, ideea a fost de a promova creația românească. Fie sub forma muzicii, mai mult sub forma interpreților, pentru că e foarte important ca interpretul să se simtă băgat în seamă cele din urmă, da? Că ceea ce face el nu se pierde în vânt și că nu se termină acolo. Că dacă se duce și are un concert sau are un spectacol undeva în lume, se știe acest lucru. Și fie că i-am chemat în direct, fie că i-am urmărit cu telefoanele prin lumea largă, ideea de a promova ceea ce se face, eu cred că asta, în primul, nu că face parte din fișa postului, pentru că face parte din fișa postului, dar o fac cu mare plăcere. Și inclusiv pentru muzica contemporană. Sigur, poate că o doză prea mare a speriat, sau poate speria pe cineva să asculte, dar poți să reațâți. Nu cred în oaze, dar nu în oaza de muzica ta, ci în oaze specializate. Deci nu cred că ai da unui om un calup, nici într-un concert, nici la radio, doar de muzică nouă sau contemporană sau modernă sau românească, nu e benefic. Dar nici doar de muzică, știu eu, vivaldiană. Nu știu ce am ascult Vivaldi, dar zău că n-am nimic cu el. Ar trebui combinat. Că e bine. Foarte bine. Deci, un anotimp și o muzică nouă. Un Mozart, un Vivaldi, un Piazzolla. Cam așa ceva. Deci, combinații din acestea nu decât să facă atractivă sonoritățile mai noi, care nu sunt deloc indigeste, dacă știi, să le selectezi încă o dată. Nu poți să aștepți de la radio să... Poate le sugerez o emisiune din asta așa balans? Cred că au și existat, sau poate că și erau, poate le s-au gândit și ei, dar poate apune, eu nu, și n-aș vrea deloc să fie văzut ce am spus în dreptul critică, ci am această nostalgie să caut mai multă culoare și diversitate în muzicile pe care le aud. Da? Ideea de a te, eu o văd mai degrabă ca o informare. Da. Da? Adică o updatare, da, și a ascultătorului și a noastră în cele din urmă cu ceea ce se întâmplă, da, acum. Sigur că există o zonă de confort. Da. Și asta este. Există, da, această zonă, da, de confort în care mă simt bine și dacă i-am pus o secundă mică, toată lumea trebuie să sărit acolo. Nu. Și trebuie respectată, dar totuși nu exagerat cu această zonă de confort. Pentru că eu cred că ascultătorii sunt mai puțin comozi decât îi credem noi. Ascultătorul este cu mimuza sensitivă. Și așa cum spuneam la început, știe să aprecieze sau să te deprecieze în ceea ce faci. Una dintre primele lecții pe care le-am avut când am intrat în Radio 96 mi-a fost dată de maestru Iosif Sava. Am vrut să te întreb de maestru Iosif Sava, da, și știam că vom ajunge aici. Da, mi-a fost dată de maestru Iosif Sava, care era o prezență în toate posturile, în toate canalele. Deci omul acela, cred că dacă și din frigider ar fi fost în stare să vorbească despre muzică, de oriunde, și avea o plăcere la citi. Mă întâlneam cu dânsul la cumpătul când mergeam în concedii, veșnic aveam două, trei cărți, veșnic citea, veșnic spune. Pe vremea aceea se lucra pe bandă în radio. Și dânsul își înregistra comentariile. Și eu eram terorizată, la altă la început să vorbesc bine, să nu mă bâlbâi, și mi-a spus: bravo, publicul apreciază bâlbă. Dacă vorbești prea mult, nu te mai ascultă nimeni. Și asta a fost o lecție foarte importantă. Nu așa ca noi, ne vorbim foarte bine, deci nu vorbi prea mult și încearcă să vorbești normal. Până unde am mers dânsul cu această, cu acest principiu? L-am urmărit în cabina cum și-a înregistrat prezentarea, o scurtă, o prezentare de un minut, un minut și ceva. Prima frază, trei cuvinte, a spus, s-a oprit două secunde și a reluat fraza. Când te duci, evitezi, normal că îl pui lucru bun. Da.
nu pune dracul acolo și dă așa cum este. De ce? Pentru că omul în momentul în care ai o ezitare sau o respirație în plus sau stai o secundă și te gândești, deja ciulește un vârf de ureche. Este mai atent. Ce se întâmplă acolo? Îl scoți din monotonie. De ce respiră? Dar de ce a respirat? Dar de ce nu vrea să spună? Dar de ce nu vrea totul să urmeze acele... Îi râpi un picuț acea comoditate. Și îl aduci, atunci îl capacitezi, îi atragi atenția și îl aduci alături de tine. Nu este captație o benevolensis. Nu-l auzi, nu-l perici și spui, vai, ce frumos și deștept. Este pentru că se îngrețoșează. Trebuie să fii normal, trebuie să aduci acea normalitate la standardul de a-l împărtăși celorlalți. Nu este normalitatea pe care o avem unul cu celălalt când discutăm acolo, da? Este ca acel fard de scenă care te face să apari normal. Ești parcă, este acel fard care te face să pari că ți se poate de normal. În momentul în care ești la microfon, lumea nu te vede, acum te vede, pentru că peste tot sunt camere web. Dar lumea te ascultă, în primul rând. Tu trebuie să-ți creezi o imagine în mintea și în urechea și implicit în mintea ascultătorului, un anume tip de imagine. Depinde ce îți dorești și depinde foarte mult de ceea ce poți.